Ce spune ăsta? Băi, pune-l în jos! Te pișcam, ia! Te noroc că ai pantalon lung, mă. Domnișoara Croșu. Mariola. Mai sunt și alții. Da. Bune. Te audă și aia de sus, știi? Nu se lăsă ia pe fere ce se facă. Gata, ne uităm. Cine trebuie să vină aici, ești toți, da? Mâine ești larg, o-i sufluca și cu apă te-o-i spăla. Să rodească țarina, ca să avem roade bogate și la noi și în alte sate. Să rodească țarina hotenarilor, a brebenilor, a ognenilor, a șugătanilor. Tătă țarina să rodească și să înflorească. Doamne ajută! Să rodească! Hai mai aproape. Uite-te și încă, la domnul! Ce zici? Aici, la rând, să vezi!
gata, deci putem să mergem în sud la scenă, haideți. Lora față, gata. Da, tu ai venit așa pe ultimii centimetri. Pe ultimii centimetri că am fost legată în Ungaria. No. Și... acolo nu-i hotel, nu-i hotel. Da. Cel puțin o dată. Ambiat. Doamnelor și domnilor, stimați oaspeți, dragi concetățeni, iată-ne din nou împreună la această frumoasă sărbătoare. Ne aflăm aici să cinstim munca țădranului român. În acest an, sărbătoritul nostru este Hotea Gheorghe Lucian. El îi reprezintă, de fapt, pe oamenii acestor locuri. Oameni harnici, cinstiți, drepți și credincioși. Cu credință își lucrează pământul, își cresc copiii, își țin unită familia și cu aceeași credință își păstrează tradițiile, mărturie stă tânjaua hotenalilor, aflată la cea de-a 45-a ediție. Am petrecut împreună un an de muncă, de bucurii, de realizări, am depășit greutăți împreună, am făcut împreună planuri de viitor pentru o viață mai bună și tot împreună ne bucurăm astăzi de această sărbătoare. Acest eveniment are un dublu rol. Astăzi, în afară de faptul că îl sărbătorim pe cel mai harnic gospodar, desemnat de sfatul bătrânilor, totodată cu această ocazie inaugurăm noile achiziții făcute pentru acest festival. Respectiv, în sfârșit, stăm pe o scenă nouă. Avem sonorizarea noastră. Avem generator, Doamne fer, dacă pățim ceva. Avem toalete ecologice nostru. Căci oamenii dovedesc ceea ce sunt, nu prin vorbe, ci prin fapte. Avem onoarea să salutăm prezent aici a domnului deputat Vasile Berci, a domnului președinte a Consiliului Județean Ciceu Zamfir, a domnului vicepreședinte Marinescu Emil, sigur, nici nu știu din ce parte să iau mai departe, dar având o prezență de o doamnă venită din Polonia, se găsește pe scena noastră. Domnii directori de la direcțiile descentralizate, domnul Mariș, de la cultură, domnul Țânțaș de la agricultură și nelipsiții colegi, domnul Ovidiu Nemes de la Siget, domnul Pasăre Strântura, Mihai și Nemes de la Călinești și domnul Liviu Tămaș de la Budești. Să nu uităm nici pe prietenii din partea Partidului Democrat. Domnul Marian și cu domnul Cerneștean. Pentru reușita acestei sărbători ne-a fost alături Consiliul Județean. Mulțumim în mod special domnului președinte, domnul vicepreședinte și dacă sunt între dumneavoastră și ceilalți consilieri județeni care au participat la votul ăla pentru a acorda o sumă organizării
acestei festival. Îmi cer scuze că în fața mea și jos n-au urcat pe scenă. Este doamna director de la Mediu, doamna Iona Trifoi, domnul Viorel Deghet de la CAS și doamna Florina Pintea de la Spitalul Județean. Îl văd și pe domnul George Mihai Bârlea, cetățean al Ogdei Șugătag. Dar acum stă jos, n-am mai vrut să urce și prietenul și colegul de partid, domnul Tomșa. Mulțumim hotelarilor, gazdele acestei manifestări. Sigur că v-am spus mai înainte fapte și nu vorbe, de asta îi înmânez microfonul domnului președinte să ne spună câteva cuvinte. Am microfonul propriu, tot al domnului primar. Hristos a înviat, în primul rând. Nu aș vrea să vă deranjez. Cred că asta funcționează puțin mai bine. Încă o dată, Hristos a înviat și bine v-am regăsit. A trecut un an de când nu am mai fost aici și mă bucur să văd din ce în ce mai multă lume. Mă bucur să văd că Maramureșul știe să-și păstreze tradiția. Într-o lume, într-o continuă mișcare și transformare, în Maramureș tradițiile se păstrează cu sfințenii. Într-o lume în care modelele nu le mai avem sau sunt pseudomodele, avem de lângă noi, din mijlocul nostru, oameni la care să ne uităm și care să constituie modelele societății românești. Și acesta este țăranul român, țăranul maramureșean în special, care prin hărnicie, abnegație, trudă și multă sudoare cursă pe fruntea sa, în zilele în care trudește la munca câmpului, ne arată că în România se poate. Că noi trebuie să muncim la fel pe ogorul pe care îl lucrăm cu toții, indiferent unde este el. Cinste celui care a fost desemnat anul acesta întâiul gospodar al satului, să facem ca toți să devenim acolo unde muncim întâiul gospodar în munca noastră, pentru că numai în acest fel vom reuși să ducem societatea românească acolo unde este locul. O societate demnă, care jugul să nu-l mai purtăm decât aici, la tânjaua hotenarilor. Trebuie să-l lăsăm acolo unde este locul de simbol, iar noi să fim o națiune de sine stătătoare, așa cum am fost dintotdeauna. La mulți ani și multă bucurie tuturor! Mulțumim, domnul președinte! Domnul primar Ovidiu Nemes. Hristos a înviat tuturor! Am venit să ne bucurăm alături de o sărbătoare care mai întâi ați spune că e a dumneavoastră a hotenarilor. Așa se și cheamă Tânjaua Hotenarilor. Aici noi trebuie să sărbătorim întâiul gospodar al comunei dumneavoastră aflat cu noi pe scenă. Dar cu permisiunea lui aș spune că e o sărbare a întregului Maramureș. E o sărbare a fiecărui maramureșan. Pentru că doar în Maramureș, locul în care te simți cel mai aproape de Dumnezeu, vei găsi oameni harnici, oameni gospodari, oameni cu frica lui Dumnezeu, oameni care își apără și își protejează familia, oameni care cred într-adevăr în valorile noastre cu sfințenie. De aceea dați-mi voie să vă spun la mulți ani tuturor, pentru mine, ca maramureșan din Sighetul Marmației, din reședința voievodală a Maramureșului istoric, vă transmit salutul sighetenilor și împreună cu ei să sărbătoriți în aceste zile sărbarea dumneavoastră tuturor. La mulți ani, hotenari, la mulți ani, maramureșeni! Mulțumim, Ovidiu! Îi dau cuvântul domnului Mariș. Să vorbească încoace. Că dânsul este directorul care ne-a adus atâtea formații astăzi în Dărasca. Mulțumesc, Hristos a înviat, vă spun și eu. Dacă
Acum câteva zile m-a întrebat cineva din străinătate venit în Maramureș care ar fi steagul Maramureșului. Am dat un răspuns destul de simplu. Alb, roșu și negru. Și asta se vede aici că am avut dreptate. Dacă ne uităm la toți cei care și-au găsit timp să vină la Hoten, costumul nostru are aceste culori esențiale. Alb, roșu și negru. Este standardul nostru, este simbolul nostru al maramureșenilor, este până la urmă un mod în care costumul nostru tradițional, iată, trăiește încă într-o epocă a globalizării și a vitezei fără de sfârșit. Cred că încă lucrurile nu sunt pierdute pentru satul maramureșan. Și de aceea facem eforturi și astăzi a venit în întâmpinarea primăriei Iurna Șugătag pentru a aduce cele mai frumoase formații din județ, aproape 20 de formații, în așa fel încât să vedem care este adevărata rădăcină a culturii noastre profunde. Și sper că împreună cu noi toți o să ne bucurăm de această zi minunată. Vă mulțumesc! Mulțumim domnului Mariș. Îl rog pe domnul Țânțaș să se adreseze agricultorilor. Stos a înviat! Iată că la ceas de sărbătoare în Maramureșul nostru voievodal drag, tânjaua persistă, tânjaua de la Hoten a ajuns la cea de-a 45-a sărbătoare. Le urez tuturor hotenarilor maramureșenilor, agricultorilor din zonă, să ajungem ani cu buni, sănătoși, cu hărnicie, la cât mai multe sărbători de acest gen. În acest moment dați-mi voie să felicit și eu personal, în numele Direcției pentru Agricultură Maramureș, în numele Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale și dacă sfatul bătrânilor l-au ales ca fiind cel mai vrajnic agricultor din Hotei, pe domnul Hotea Lucian Gheorghe, dați-mi voie să-i mânez o diplomă în semn de recunoștință și apreciere din partea conducerii Guvernului Român. Îi urez și dânsului și tuturor cetățenilor și agricultorilor din județul Maramureș mult belșug, sănătate și împliniri. Sărbătoare fericită și multă sănătate! Vrei să adresezi două cuvinte? Dacă vreau, mulțumesc primării Iurna Șugătag și băieților care au făcut în jale. Consiliul județean, vă mulțumesc! Bine, să știți că intenționat am lăsat-o pe doamna frumoasă blondă din Polonia. Care nu e Elena Udrea. Da, nu este Elena Udrea, nu. Dar așa? Frumoasă, să se adreseze vouă și am... Îl rugăm pe domnul primar Ovidiu Nemes să și translateze. Cine poate veni? Dzień dobry Państwu, cieszymy się, że jesteśmy tutaj u Was. Przyjechaliśmy z Polski, z miasta Rybnik. Jesteśmy zespołem... Przyjechaliśmy do Was z Polski na zaproszenie dyrektora Jurona. Cieszymy się bardzo, że jesteśmy tutaj mile zaskoczeni gościnnością, bardzo nam się tutaj podoba i mamy nadzieję, że spotkamy w Polsce, a być może na jakimś festiwalu w świecie. Au venit din Polonia ca să participe la festivalul Amfoșonfi organizat de domnul director Ion Iuga și astăzi au fost invitați și aici să susțină un mic spectacol. S-au simțit foarte bine și anul viitor și ansamblul domnului Iuga Mugurelul va participa la un festival în orașul Rybnik din Polonia, de unde au venit ei. Le mulțumesc că ne-a onorat cu prezența, le mulțumesc că au acceptat să rămână și pentru această manifestare și sunt mândri de acest lucru. Felicitări organizatorilor și doamna vrea să mâne domnului primar un cadou din partea acestui ansamblu. Mulțumesc, succes! Au
urcat pe scenă și cei care stau și între noi jos. Și în continuare invităm tinerii din Hoteni să deschidă acest spectacol. Nu pot să mulțumesc celor doi instructori, domnișoara Tepei din Hoteni, care s-a ocupat cu tineretul din Hoteni și din Breb, și vă spun porecla Ciuflicu din sat Ciugatag, care a pregătit copiii din sat Ciugatag. Deci mulțumim și vă rog să-i aplaudăm după cele prezentate de ei. Mă numesc Tepei Ioan. Mă numesc Tepei Ioan. Alături de Tepei Adriana. Noi vă vom prezenta Tetraua Hotenarilor. Dragi oaspeți și dragi locuitori ai comunei Ognina Ciugatag, ne găsim azi în fața dumneavoastră pentru că suntem mesagerii locuitorilor din comuna noastră și pentru că tradițiile, un tezaur inestimabil de înțelepciune și cunoaștere interioară, o poartă de intrare a sacrului în profan, nu trebuie uitate, ci transmise din generație în generație, pentru că nimic nu mai fermecător decât colțul de pământ în care ne-am născut. Acest colț de rai pe care îl păstrăm în sufletele noastre și pe care îl ducem cu noi, oricât de departe ne-am aflat. Un tărâm spiritual care ne face să ne îndreptăm spre origine. Acum, în luna lui Florar, această sărbătoare ne face să ne simțim ca niște pomi înfloriți. Să fim acea floare care știe să dăruie atunci când este nevoie. Să fim mesagerii care prin universul de cuvinte poate să transmită frumosul sublimul. Tijaua, obicei agrar de St. George, legat de sărbătoarea primului gospodar care a ieșit la Arad, are origini străvechi în cultura și civilizația indo-europeană și marchează începutul noului an agrar. Întâiul arător este sărbătorit, purtat cu mândrie pe tineguță cu tângelele de-a lungul satului, până la râu, unde, conform tradiției, urmează spălatul, ritual de purificare și unde bătrânii satului rostesc incantații care să influențeze fertilitatea ovoarelor și să înduplece soarele să dea rod bogat pământului. Ne bucurăm că am avut ocazia să reprezentăm această comunitate doar prin zâmbetul nostru, al coconilor din comuna Ognina Ciugatag, cu satele aparținătoare Breb, Hoteni, Ciugatag. Prin costumele noastre populare pe care le-am găsit în lada de zestre a bunicilor, prin horile pe care le-am horit peste care s-a așezat umbra uitării, prin cetera și zonura prăfuită, reușim să salvăm și să transmitem ceea ce a fost cândva, într-un trecut nu prea îndepărtat. Tradițiile și obiceiurile pe care le-am moștenit și pe care încercăm să le transmitem generațiilor viitoare sunt comori inestimabile ale noastre, ale moroșenilor, iar a ceea ce am învățat și transmitem mai departe le datorăm doamnei educatoare Tepei Voichița și domnului Avram Vasile. Datorită acestor oameni noi, coconii comune Ognina Ciugatag, suntem azi aici pentru a vă transmite o bucățică din zestrea spirituală a acestei comune. Noi, coconii de la Breb, mulțumim în mod special doamnei educatoare Voichița Tepei, care a fost și rămâne maestrul nostru spiritual. E cea care ne-a învățat încă de la grădiniță ce înseamnă dragostea, pentru frumos, pentru folclor și întoarcerea la origine. E persoana care ne-a învățat să nu ne fie niciodată rușine de locul unde ne-am născut. Datorită acestei minunate femei, ne aflăm azi aici, în fața dumneavoastră. Încă o dată îi mulțumim! Și acum vă invităm să urmăriți programul Sărbătorii Tejaua Hotenarilor, program care va fi deschis de coconii din Breb și apoi sat Ciugatag. Vă mulțumim! Vă mulțumim!